Vreau control, expertiză medicală, transplantație, ortopedie, Cluj-Napoca, la profesorul Lucan. Deci, medicamente. Deci, cum am făcut dializa. Am făcut dializa 1999. Punsături dace de dializă. Uitați aici, punsături dace de dializă. Fistulă pentru dializă. Am făcut fistulă pentru dializă 1999. Până în 2002 am făcut dializă, din 2002 am făcut transplantație în ortopedie, Cluj-Napoca, la profesorul Lucan, Mare Jaf, familia Jaf, publicul Jaf, civilii Jaf, boxa Jaf, șură Jaf. Uitați aici, transplantație în ortopedie. Control, transplantație în ortopedie, Cluj-Napoca. Da. Este transplant de rinichi. Deci, în 2002 am făcut transplantul de rinichi. Uitați aici, Cluj-Napoca, la profesorul Lucan. Deci este tubul de transplant de rinichi. M-a făcut transplantul. Deci, transplantul în ortopedie, Cluj-Napoca, n-ai SIDA, n-ai fara, n-ai fata. Transplantul în ortopedie. Am făcut transplant de în 2002. Nu live, cum zice mafia. Mafia live, nu live, ci transplantul în ortopedie. Filmările sunt adevărate ce vă trimit. Am transplantul în ortopedie, vreau să fiu dus și controlat. Vreau să fiu... Vineri mă duc în România, că sunt în Austria la cules de mere. Am să fac un banc. În România am o pensie de 370 de lei pe lună și nu pot să trăiesc în pensia aia și trebuie să mă duc să muncesc. Și am venit aici și nu pot să stau, că e greu. Și am trebuit să mă duc înapoi în România și mă duc în România vineri. Mă întorc înapoi în țară vineri și nu mai pot să stau, că e greu, că am transplant de aici și nu pot să lucrez. Vreau să fiu dus și controlat, să vedeți adevărul că am transplant în ortopedie. Și aici în Austria vine ăștia cu care lucrez, oamenii cu care, românii cu care lucrez aici, vine, mă filmează, mă pozează și face pe internet tot fel de prostii cu pozele mele și mințește că e live, că eu fac live-uri, nu live, ci transplant în ortopedie, filmări adevărate, tot ce vă spun este real, vreau control, crima, mafia, vreau să fiu dus și controlat, să vedeți că tot ce vă spun este real. Mă sunt 2013 în Germania, la încărcat de pui. Uitați aici medicamentele de transplant de rinic. Uitați aici. Santimon, transplant în ortopedie. Ia. Transplantațion, medicamente, transplantațion, ortopedie. Ia. Medicamente, transplantațion, ortopedie, Cluj-Napoca, la profesorul Lucan. Vreau să fiu dus și controlat, să vedeți să trebuie că am transplant de rinic. Am transplant de rinic, medicamente, transplant în ortopedie. Am rămas în 2013 în Germania, la încărcat de pui, am lucrat cu acte, cu contract în coteța amoniac, că avea kilu papire. Am lucrat de 2013 până în 2016, de 2016 până în 2017 la șomaj. Da, da. În 2016 mi s-a făcut rău în ștașă până în spitalul Vitosos în Germania și acolo mi-a filmat corpul schelet în toate pozițiile pe argola, chiros, pompa și picioare, făcut eco pe laptop. Și această mafie m-a transplantul în SIDA. Mafia din Germania mi-a transplantul SIDA, vreau control, expertiză medicală, crima, mafia, control.